Poluarea este un fenomen care se referă la prezența sau adăugarea în mediu a substanțelor sau compușilor care sunt periculoși sau dăunători pentru sănătatea umană sau a mediului. Poluarea poate fi de mai multe tipuri, inclusiv poluarea aerului, a apei și a solului. Poluarea aerului se produce prin emisii de gaze cu efect de seră din industriile și mașinile cu combustie internă, care contribuie la încălzirea globală și la schimbări climatice. Poluarea apei are loc prin descărcarea deșeurilor chimice și a deșeurilor solide în râuri, lacuri și ocean. Poluarea solului poate fi cauzată de utilizarea excesivă a pesticidelor și fertilizanților în agricultură. Pentru a reduce poluarea, este necesară acțiune din partea guvernelor, a corporațiilor și a persoanelor individuale pentru a adopta practici mai durabile și a